Și unii dintre ei n-au putut răspunde aceste invitații. Ceea ce vă rog acum este să păstrăm un moment de reculegere în memoria colegilor noștri care nu mai sunt printre noi. Dumnezeu să-i odihnească în pace și noi să ne vedem cu bine peste 5 ani. Vă rog! Da, mulțumesc! Eu am încercat să ne adunăm și să mobilizăm, să ne mobilizăm încă din februarie. Și tot așa am zis, hai că începe Bărăscu, hai că începem cu, discutăm și cu Costel Fașor, care e colegul meu de presă, hai că, în sfârșit, din păcate, mulți, așa cum am spus, dintre colegii cu care am vorbit, au avut evenimente în familie, mai plăcute sau mai puțin plăcute. Dragii noștri, aș vrea să trec la fiecare, să ne spuneți câte ceva despre voi, să știm și noi ce mai facem, ce mai faceți, și o să încerc cu mine întâi. Așa. Mulți mă știți, sunt directorul televiziunii, grup de presă, VGTV regională, și o revistă, și televiziune online. Lucrez în presă de 27 de ani. Mi-a fost greu, mi-a fost ușor, mă rog, am trecut peste ele și asta datorită, cred că, foarte mult a profesorilor pe care noi am avut în această și la școala, la liceul agricol de la Scovnicești, pentru că au fost niște oameni extraordinari care ne-au învățat nu numai carte, adică materiile pe care mi le-au predat, ci ne-au învățat să fim oameni, să fim drepți, să fim cinstiți și să ne respectăm aproapele în viață, oriunde am fi, oriunde am merge, să mergem cu capul sus. Iuliane, pentru că tu te plimba și ca... Aș vrea să încep cu tine, văd că ieviți povestea. Așa, uite, foarte mulți dintre noi au ajuns oameni de nedejde ai societății, de fapt toți suntem. Și ce să mai avem copii, avem nepoți, trebuie să le dăm și un rol, un exemplu despre cum eram noi ca și copii, ca și elevi și cum școala e diferită astăzi, dar nu mă îndoiesc că vor învăța la fel de multe ca și noi sau poate mult mai multe, pentru că tehnologia asta ne ridică la fileu foarte multe cunoștințe. Iuliane, nu te las. Vreau să, domnul primar de la Podolu, chiar dacă este de la o casă paralelă și este prima dată când facem împreună această reuniune după 40 de ani, aș vrea să spună câteva cuvinte, să ne vorbească de, nu, neapărat de ceea ce face la primărie, că ai multe de făcut, a și făcut, comuna arată foarte bine, are o familie frumoasă, are niște copii frumoși și de care este mândru, nu numai el, dar și noi ca societate. Poți să spui cu câteva cuvinte, Iuliane? Te rog. Mulțumesc frumos, draga noastră colegă, dar cu o condiție, să mă filmezi și după mine. O să te rog să stai în fața camerei ca să... În fața camerei, eu sunt deja obișnuit cu camerele. Mulțumesc frumos pentru onoarea pe care mi-ai făcut-o de a fi primul după tine. Da, și eu am emoții. Vă salut pe toți care v-ați făcut timp astăzi să ne reîntâlnim după atâția ani de zile. Din păcate, cum bine spunea draga noastră colegă Georgiana, unii nu mai sunt, alții nu au putut să vină din diferite motive. Chiar acum am vorbit cu prietenul nostru, fostul nostru coleg, care vi mă aduceți aminte, Iurica Militaru, Iurica Jaca, Iurica este în Spania și mi-a promis că intră în legătură cu noi prin telefon,
salute și el. Asta e viața. Viața ne-a dus pe toți pe unde am putut, pe unde am avut noroc sau ghinion. Asta e. Important e că noi suntem astăzi aici, că ne-am făcut timp. Ce să vă spun? Eu am rămas... la țară, sunt băiat modest de la țară, poate alții dintre voi v-a dus la oraș. Eu am rămas la țară și zic că, din punctul meu de vedere, zic că am făcut bine că am rămas, am făcut și fac ceea ce îmi place. Lumea a vrut să rămână acolo, fac ceea ce vrea lumea, ceea ce se poate. Am venit cu mâna goală la întâlnire astăzi aici, am venit cu o parte din dragii mei copii, componența ansamblului de cântece și danse populare, Zestrea Popularilor, niște copii extraordinari, coordonat o fată extraordinară, Ana Mirela Rădureanu, doamna coregraf, care îi mulțumesc că și-a făcut timp și copilul la fel și au venit și sunt astăzi lângă noi. Domnului secretar de la Primăria Poporului, care ne-a onorat și ne-a ajutat transportul. Da, îmi place să cred că dacă sunt de 22 de ani la Primăria Poporului, înseamnă că am făcut ceea ce trebuia să fac. Pentru că dacă nu făceam, cred că nu mai am făcut la lumea. La sfârșitul acestui mandat, aș putea să-i dau pe aici. Vă mulțumesc! Să vă spun că la Poporul, domnul primar, și înainte de dumnealui, am înființat o sărbătoare foarte frumoasă, care se numește Zestrea Poporanilor, la care participăm cu mare drag, iar copiii dumnealui, copiii de la ansamblu Zestrea Poporanilor, participă la diferite concursuri din țară, unde au luat locuri foarte importante, le sunt foarte bine, le place foarte mult aceste danse populare, o să vedeți și dumneavoastră mai târziu, așa că ne vor prezenta un program artistic în deschiderea evenimentului nostru, până mai socializăm noi. Așa, la Slatina au luat de curând câteva premii, a luat premiul 2 din 2000 de copii participanți la Festivalul Călușul Românesc de la Slatina, au luat premiul 2. Au luat premiul 3 parcă la Brâncoveni, la Festivalul Călușului Oltenesc și au mai luat la Fărcășele, dacă nu mă înșel? La Optaș. La Optaș, așa. Tot la Călușul Copiilor, nu, Călușul Copiilor, da. Călușul Oltenesc, pardon, că e diferită situația. O să-i acceptăm când o să înceapă programul. Te rog frumos, mă lasă-mă câteva minute, eu sunt obișnuit cu microfonul. Și știi că la județ, la sărbătoarea comunei și urmă scenă, urmăreu îmi ia microfonul. Da, în fiind o ocazie, cum spunea Georgiana, pe 7 august e duminica, aș fi extraordinar de încărcat. Dacă ne-am revedea la Poporul, deci peste o lună aproximativ, dacă nu toți, măcar parte dintre noastră sau mai mulți decât suntem astăzi aici, nu costă nimic decât să ne vedem, restul mă ocup eu. E o sărbătoare, un spectacol foarte frumos, înființat de când la începuturile mele în primărie, organizator primăria și consiliul local și bineînțeles ansamblul Zestrea Poporanilor, care se va ocupa de ansamblurile de copii celelalte care sunt invitate acolo și de mari artiști invitați în spectacol. Ce să vă mai spun? Nu vreau să vă mai rețin, într-adevăr, puneați de copii. Fiecare avem copii să ne trăiască. Copiii, eu am o fată căsătorită, e în București, am un nepoțel acolo la București, sunt foarte mândru din punctul ăsta de vedere. Am băiatul în Slatina, economiza Muzeului Județean, fata, viitoarea noră, deja e noră, ce să mai, lucrează la DGASPC, am muntă cu ei pe 1 octombrie, deci peste 3 luni sau cât sunt. Am o vară extraordinară de aglomerată, dar sunt la o parte toate problemele pe care chiar zilele acestea, lucrările care le am în comun, camere de la vede, montare panou fotovoltaice la toate pompele de apă, pavele, toată curtea, pe mine cu rural parc pentru copii, cu tartan, cu tot ceea ce leagă și fotovoltaice,
mai multe. Și acum, chiar dacă am venit la școală, de exemplu, jugărim, vorbim să pregătim școală pentru ce bucuri în orele școlare. Deci, o să încerc scuze, o să te dau microfonul, pentru că îmi pare că am făcut microfonul la alt coleg și încă o dată sunt extraordinar de bucuros. O să stau cu o să pot, pentru că în această seară și două nunți, asta e viața. Aglomerat. Mulțumesc, Ilia, vă răspuns, sănătos, să revenim cu bine de fiecare dată, felicitări așa cum pe care tu l-ai informat. O să încep cu un alt coleg care este, care vine la rând, Dănuț Tudor. Te rog, din că te-am înțeles, tu ai doi băieți, ești din București, spune-ne câte ceva despre tine. Poate la liceu apoare emoții, David.
Când vorbesc de familie, sunt divorțat la 14 ani, sunt singură, stau la țară ca și dar lucrează frânca mea, eu minunesc în stare. Nu sunt prima. Lucrez la colegii, eu minunesc. Acolo, acolo, da. Și a fost doar pe talunte. E mai veche școală, dar tu erai nouă și să-ți dea Dumnezeu sănătatea linișor, să ne vedem cu bine de fiecare dată, să te bucuri de nepoței, ca așa e frumos. Chiar dacă Rodica, da, Rodica, te rog frumos să te prezinți, să ne spui și nouă și colegilor noștri. Eu nu mi-amintesc de tine pentru că, dar, uite, fost externă, nu știu, dar trebuie să spui. Rodica Ion, momentan, iar când era elevă Rodica Militarul, la clasa domnului diriginte Stoican Mihar, am doi băieți, card de militar am doi, cel mic la muzica militară din Craiova, cel mare la București. Din păcate a rămas văduvă, soțul meu a decedat acum 2 ani jumate, a lucrat la RENER și sunt mândră copiii mei, de la cel mare am doi nepoți, cel mic nu este căsătorit, a fost, iar acum mai este. Și să, ce să zic, în rest, ne rugăm la Dumnezeu să ne dea sănătate, să putem să ne ducem și sper să mai trăim și să ne mai întâlnim peste 5 ani, măcar peste 5 ani, să dea Dumnezeu să ne ducem. Peste 2 țări, frumos, 5 ani dacă vorbim. Asta este. Viața Dumnezeu. Și vă urez sănătate și vă felicit pentru inițiativa pe care ați luat-o și pentru organizare. A rămas surprins, cu toate că puteam să fim mai mulți, dar e bine și așa. Eu mă bucur că am putut să vin și chiar m-am ambiționat ca să vin, cu toate că eram așa în dubiu, problemele de sănătate nu prea dat, nu m-am lăsat copreșită și am zis, mă duc, am spus la băiat, du-te, mami, du-te și stai acolo. Am avut-o că colega și prietena mea, Lili, și-a zis, vino că dacă e ceva, eu te aduc acasă, eu viu și te iau, eu te duc înapoi. Și chiar mă bucur că am venit și nu-mi pare rău și o să țin minte și chiar o să rog, uite, fostul colega meu de, încă de la clasă de generare și consătean, dar eu să trimită și mie pe WhatsApp, cu marea lui, ca să mai o vizionez și o seara când stau acasă singură. Mulțumim frumos, am uitat să vă spun, toată această petrecere va fi difuzată pe postul nostru de televiziune VGTV Regional, pe care puteți să-l urmăriți online. VGTV Regional, cum rog, da. Ne dă domnul primar adresa pentru că este familiarizat cu noi. Rica Scurtu, o altă colegă de-a noastră pe care n-am mai văzut-o de la terminarea liceului, are aceeași ochi frumoși albaștri. Florica, spune-ne câte ceva despre tine. Eu locuiesc în Timișoara, am doi copii, lucrez încă la o școală post-liceală. Mă bucur că ne-am întâlnit și că ne-am revăzut atât cât suntem, dar îmi pare bine că ne-am revăzut. Mulțumesc! Ne vedem de 5 ani. Promit să ne vedem solemn dacă vă răs cu organizează cu mare drag, cu mare drag, mi-ar face plăcere să te văd și peste 5 ani și tot la fel așa de frumoasă și de bine, mă rog, ești făcut. Complimente că s-o mărităm, nu? Scuze. Verginica Ungureanu, fostă Ungureanu, tot așa, o prietenă bună de-a mea, v-am și spus. Am dormit și cu ea în pat, că n-avea loc la cămin, când am putut, nu știu, cât a s-a gânat asta foarte mult, că s-a mutat la gazdă. Hai, eu dormeam singură. Așa era situația atunci. Eu bunic, era cei mai buniți. Da, mă bucur că ne-am întâlnit și că luăm parte la această organizare și, na, despre mine ce să vă spun, sunt la țară, am plecat din Scornicești, am lucrat la Timișoara, după aia, după o perioadă de timp, după Revoluție, am venit acasă, la țară și... Unde la țară? La Corabia. Lângă Corabia. Da.
Avem acasă. A, la Gârcov. La Gârcov, da. Solarii, tractoare, avem... De toate. Na, ce se poate de la țară, da. Oameni vrednici ca toată generația noastră. Exact, așa, da. La da. Am două fete, sunt la București. Grație soțului tău, care te ajută foarte mult la treabă și când ajuți pe el, da? Bineînțeles. Cu tractorul, cu tractorul. Apropo, scuze, când veneam ca de evenimentul ăsta, era o mașină în pană. Și eu stăteam în mată mașină și doamna te făcea roata. Foarte mult în bucătărie, să știi, eu stau și dau tere și eu... Și la fel. Mulțumesc frumos, Virgin, să dea Dumnezeu sănătate, să ne vedem cu bine și cu tine și cu soțul tău și să auzim de bine. Avem aici o altă doamnă care, din fericire, cunosc pe soțul doamnei înainte de a-și cunoaște, pe doamna, cu toate că noi am fost colege, este soția domnului primar Șoparu de la Băneni, așa că îl confundai cu Vâlcere, tot cu Vâlcere, dar așa. Nela Ilie, postă Ilie, da, așa. Bună, draga mea, bine ai venit. Mă bucur să te cunosc acum. Așa, am văzut poze cu tine când erai elevă, dar nu știu, nu mi-aduc. Sunt 40 de ani de atunci, chiar dacă... Am fost prea cu minte, poate. Sigur, nu știu. Bine v-am găsit, păi. Așa. Ce să vă spune despre mine? Sunt căsătorită, am doi copii și s-a orientat. Da. Așa se spune. Am un băiat și o fată. Fata a terminat medicină și lucrează la DSP medic. Și băiatul lucrează la noi la firmă, cu noi. Este acasă, încă nu e căsătorit, nepoți n-am. Și cam atât. Pentru că Nela este foarte modestă și domnul primar, și nu lasă pe domnul primar să spună, eu cunosc pe George, pe băiatul dumnealor, e un copil extraordinar pentru generația lui, așa cum i-am spus și lui Nela la telefon, și cred că părinții lui sunt mândri de el și felicitări pentru ambii, pentru că au educat un asemenea băiat. Mulțumim și te mai așteptăm peste 5 ani, nu-i așa? Mai veniți, domnul primar? Faceți cinste dumneavoastră, oricând. Tot din postura de primar. Tot din postura de primar, sigur că... Nu se poate, trebuie să terminați acolo. O altă colegă de-a noastră, dragă nouă, Lucica Miu, mulți dintre noastră o cunosc, iar este Sconice Steancă, sta și n-a plecat, are aceeași coafură. De când a terminat liceul în 40 de ani, nu s-a schimbat absolut nimic. Mă amărește pe mine toată doua, vine cu bacte, cu hârtii, cu pământuri, cu toate răcei la primărie. Bine îți face. Lucica, te rog să-ți prezinți, să spui câte ceva de tine și de copii. Mă bucur că suntem împreună. Ce să vă spun despre mine? M-am numit în liceu Lucica Miu. Lucica Miu am rămas și acum în urmă am un divorț de 20 ceva de ani. Sunt singură, am doi băieți, am trei nepoți și... Mă bucur foarte mult că ne-am strâns aici, număr mic, dar oricum poate de domnul și peste 5 ani o să fim mai mulți și mai bine. Să ne mulțim? Mai mulți și colegi. Mă bazez pe tine pentru mulțire. Mulțumim, Lucica, să dea Dumnezeu să fii sănătoasă, copii și nepoții tăi la fel. Să ne vedem cu bine de fiecare dată când ne vedem. O să-i dau, să iau de la margine, chiar dacă așa, cu Nelu Stancana. Nelu, care este consăteanul meu de la Cungrea și mi-a scos soții că nu a sunat, că numele lui e pe toate gardurile, de fapt, parcă el era ziaristul, știți? Așa, Nelu Stancana, te rog să spui câte ceva despre tine și continuă Paula, soția ta, da? Vreau să închid, dar până am început acum. Vreau să închid, dar cu toate gardurile, cu toate gardurile. În primul rând, la revederea de la 10 ani m-am căsătorit, am găsit soția. Am fost la revedere la 20 de ani, am fost organizator la 30 de ani și au fost foarte mulți. Așa? Am, ce să mai spun, am doi copii, sunt mândri de ei, nu sunt căsătoriți, doi aitiști,
unul în programare, unul în testare. Așa. În rest, eu sunt ăla de la petrol. Cum se cheamă? Sondori. Am fost lider, șef de formație și apoi sunt la mără de pensionar. Ești pensionar? Sunt pensionar, nu am fost nici, n-am lucrat nici în altă parte, până la urmă nu am nici pensie eligibilă, nici de aia specială, dar sunt un amărât de pensionar acolo care încă tână penalizat deocamdată. Ce să mai spun despre mine decât păstrez sau dau microfonul soției. Așa să faci, Paula, te rog să continui tu, că văd că Nelu, cu toate că e cocoșul în casă, văd că mâncă-ne. Nu prea mult. Sunt capul, gâtul e soția. Eu în liceu mă numeam Paula Stroie, am făcut parte din clasa de agrobiologie în care a fost diriginte domnul Voicu, Dumnezeu să-l ierte că a murit. Îmi pare rău că din clasa mea nu am reușit să mai aduc pe nimeni, pentru că am sunat câteva colege, a fost o perioadă în care unele sunt în concediu, altele sunt bolnave, o colegă care chiar săptămâna trecută a decedat, Cristina Chernoiu, din Caracal, a murit așa subit, în 3 luni a făcut un cancer. Pe aici am mai fost colegă cu Petra Ifrim, care a fost profesoară și am înțeles că a ieșit la pensie. Mai am o colegă, Florina Iene Drăguț, care e profesoară la liceu. Eu actual lucrez la pedologie, la Oficiul de Studii Pedologice și Agrochimice de Ilinț Codicești. Sunt desenător cartograf. Exact cum a spus soțul meu, la revederea de 10 ani, noi ne-am căsătorit. Într-o zi de 13 iunie a fost revederea de 10 ani. Noi în fiecare an marcăm data aceea de 13 iunie. Soțul e foarte amabil cu treaba asta și nu uită să-mi aducă flori niciodată. Da. Am fost și la revederea de 20 de ani, care a fost organizată mai mult de clasa de electrotehnică la Rușciori, la vremea aceea, după aceea și la 30 de ani și acum mă bucur că ne-am întâlnit. Îmi pare rău, într-adevăr, că nu sunt mai mulți colegi, dar asta a fost situația. Cum a spus și soțul meu, avem 2 băieți, unul are 28 de ani, unul 25, sunt ingineri IT-ști în București, nu sunt căsătoriți, am vrea să ne facem și noi socri, să nu îmbătrânim și în pacea să nu mai putem să jucăm. Da. Înlocuim în Scornicești și încă părinții soțului au decedat, mie mai trăiește mama, eu eram de fel din Coteana, soțul e de la Cungrea. La Spătar. Din comuna Cungrea, satul Spătarul, exact cum a spus Georgiana, el este cocoșul în casă, trebuie să mai aducă el o completare. Da. În general ne înțelegem bine, suntem foarte veseli. Așa, el este pensionar și doarme mai mult, așa. Eu trebuie să umblu mai încet când plec la muncă, să nu-ți deranjez pe tânărul pensionar. Ne rugăm la Dumnezeu să fim sănătoși. Soțul n-a specificat, el are un amăr de diabet, este insulinodiabetic, dar... Dar diabetul se zice că este boala boierilor, nu. Mai merge o coțuică. Da. Și după cum v-am spus, am vorbit cel mai mult, cred că eu și Părăscu am vorbit cel mai mult. Mă bucur că ne-am întâlnit și în continuare distracție plăcută. Da, te rog, hai! Bună ziua! Îmi pare bine că ne-am întâlnit aici, după 40 de ani de la terminarea liceului. Prezentați-vă, doamna! Mă numeam Viorica Predescu, acum mă numesc Ciobanu. De la Frunzi? De câți ani? Peste 40 de ani, peste 4 zile. Deci peste 4 zile, 40 de ani de la căsătorie. Și domnul Rădescu a făcut ieri.
Mă să ne pun una pe repede. N-ai lăsat de respire. Deci, mă numeam Gagica pedagogului. Mă, da, a fost adevărat sau nu? Așa, uite, așa spus doamna, acum aș aduce aminte. Și eu mi-aduc aminte. Că n-am, am vrut să mă bag, dar zic, bă, dacă eram prieten bun cu Costel, cu pedagogul, zic, bă, nu mă bag pe tine. Păi cine e un om de elevi, mă? Locuiesc în Negre, la 2 km de aici. Am un mini market, unde lucrez, așa, privatizată. Am 2 băieți. Un băiat lucrează în Caracal, sub ofițer la o unitate militară, are 39 de ani și mai am un băiat de 35 de ani care a făcut pe 15 iunie și are o, zic eu, o mare firmă la 35 de ani pe puterile lui, Agro Argeș se numește, este în Alcota, cine are tractoare și asociații agricole, deci vinde piese de tractoare, absolut tot. Deci este Angro, vinde Moldova, vinde toată țara pe OLX. Sunt foarte mulțumită și mândră de el. La 35 de ani să aibă o cifră de afaceri destul de măritică. Așa, după cum v-am spus, eu cu soțul ne-am înțeles și ne înțelegem în continuare foarte bine. O să-i dau eu să confirme, dacă să confirme a cât a spus, băi, de cum îți lasă, că zic, da? Adică nu e, e, no, e generația noastră, în cămin, dacă i-am făcut probleme. Și îmi pare bine încă o dată că ne-am întâlnit și ne-am regăsit aici. Mulțumim, Viorica, și cum am spus mai devreme, aș vrea să vorbesc și cu domnul pedagog Ciobanu. Aproape era foarte apropiat de voi ca băieți, pentru că era pedagogul băieților. Așa. Și ia spuneți, domnul pedagog, din toți care sunt aici băieții, v-am făcut vreunul probleme? Nu, nu mi-a făcut niciunul probleme. Dau de băut să nu le cunoști. Bărescu a observat probleme. Păi, dar el e problemă. Din cauza asta a fost adus la cămin, din cauza problemei. Ele ca nu-i disciplinat. Și acolo cu ceilalți băieți n-am avut probleme. Așa. A fost trimis. Băi, ce-am găsit, fac ciste, dar nu mai... Nu mai... Deci au fost trimis toți, da. Un Nicu Udrea a jucat și fotbal. Mai aproape microfon. Pantaloni? Nu, nu le-am tăiat eu pantaloni. Eu le-am copsit bara pe care urcau la discotecă și am găsit dimineața după vopseaua, după haine. Au fost băieți cu minți în general. Erau alți fel de băieți. No, sincer, toată generația au fost. Era altă față de acum. Alte vremi. Da. Oricum, vă mulțumesc pentru faptul că ați venit aici. Ultimul soset. O zi frumoasă. Mulțumesc. Mulțumesc, Costel Pașor, colegul meu de la presă. El activează în Pitești. Bine ai venit, Costel. Și pentru că ai venit ultimul, te rog să spui câte ceva despre tine înainte de a-și primi ăsta, buchetul ăsta, că cred că mie îmi place. Te-ai prins. Bine v-am găsit, dragilor. Mai întâi să scap de corboadă. E pentru Georgiana Leulescu, din partea voastră și a mea, pentru două lucruri. Ieri a fost ziua ei de naștere, spunem la mulți ani. Și pentru organizarea acestei întâlniri, chiar dacă a fost din scurt. Mulțumim și să îți țină Dumnezeu obicei. Doamne ajută, mulțumesc, Costel. Lăsați-mă să respir și o să vă vorbesc. Da. La asta mă pricep. Mulțumesc. Cred că ai respirat destul, toată lumea a vorbit, tu mai trebuia, nu mai respir deloc, te rog să spui câte ceva despre tine, te așezi la masă după aia, că eu te știu un băiat activ, nu spune mie că ai 80 de ani și nu mai poți să mai respir. Urcași cu asta la Scorincești și gata, îți ieși și sufletul. Hai, te rog! Georgiana e Georgiana, ce să-i faci? Da. M-ai pus aici la ușă. La colț. La colț, e bine. Aș fi vrut să vin mai devreme, îmi cer scuze pentru asta, vă cer scuze vouă. Aș fi vrut să aflu și eu ce ați spus voi despre voi. Acum o să aflu mai greu.
De la televiziunea mea a fi tot. Te uiți și vezi. Da. Aș fi vrut live, dar o să văd și în reloare. E drăguță, Georgiana. Ce să vă spun despre mine? Cred că ne știm. Avem, nu? 40 de ani, adică de când nu ne-am mai văzut. Jumătate din viață, nu? O să mai trec încă 40 de ani și cu cei 18 pe care i-am împlinit acum 40 de ani, eu zic că e rezonabil, nu? Vă mulțumesc foarte mult! Eu am mai fost la întâlniri organizate de colegii de la clasa A cu Iulian Bărăscu și ceilalți, cred că acum 20 de ani, dacă nu mă înșel, după care nu s-au mai făcut. Bine că s-a terminat pandemia, că a picat bine anul ăsta, că se împlinesc 40 de ani, că dacă Doamne ferește se întâmpla cu un an înainte sau doi, n-am fi putut să fim împreună. Despre mine, ce să spune despre mine? Pune-ți nevasta, nu te de ce? Ah, mi-a zis că să vin însoțit. Da. Copiii. Nevasta, copiii, sunt la locul lor. De ce să vă spun, am îmbătrânit și eu ca și voi. Mă bucur că mai am un pic de păr. Cred că mi-a mai rămas chiar dacă pe la tine e puțin alb. Sunt bine, sunt sănătos. Sunt căsătorit, am doi copii. Unul a terminat și studiile la Universitatea din Pitești, profesor, este de educație fizică și sport. Celălalt e mai micuț, are doar 16 ani, aseară s-a întors dintr-o, să-i spun, excursie sau un stagiu de pregătire în Franța. Soția mea este economist, eu sunt jurist, voi mă știți mai mult ca jurnalist. Lucrez la o companie multinațională, OMV Petrom se numește, dar voi mă știți poate de pe frecvențele radioului. Atât despre mine. Mulțumesc foarte mult și să avem petrecere frumoasă și să ne vedem și peste 40 de ani. Nu, Georgiana? Totul organizez. Da, sigur. Mulțumesc și televiziunii pentru suport. Da. Mulțumim, Costel, ai fost amabil și ne-ai spus așa câte ceva despre tine. Poate și totuși, poate mai spui, da, că nu spusești tot, dar te las de data asta. Georgiana, da, mulțumim. Prezintă-i o Costel, colegii, cum ne mai cheamă, că nu știu dacă ne așa. Viorica Ciobanu este soția domnului fost pedagog. Îl mai știi? Adică tu n-ai stat la cămin, că tu ai stat la cămin? Am stat. A fost cu minte domnul pedagog. Dar nu-l mai știi. Nu mai mi-amintesc. Stele, a fost un ciobană, știi, era un băiat cu minte. L-a făcut prostii. Da? Deci. Făcea ceva. Da, îl țineați minte, așa e. Bine, mai puțin, că a fost Costică Petrașie, a fost Părbarul Părărie. O să te prezint, dar te duci tu la fiecare și îi întreb de unde și cum, ca să nu te mai țin. Să-i salut, da, să nu te mai ținem. Bun, am pregătit în deschiderea programului nostru, așa cum v-am spus mai devreme, un program artistic. Mulțumesc domnului primar Iulian Bărăscu că a fost amabil și ne-a trimis acești copii minunați pe care o să-i vedeți în câteva minute cât de frumos o să danseze și după aia, după ce o să danseze ei, așa o să ne încălzească pe noi și ieșim și noi la dans și să vedeți ce mai rupem noi pantofii acum după 40 de ani. Deci numai atât avem, nu avem mai mult. Așa. Și vreau să vă spun că avem o mică sponsorizare din partea senatorului Simenica Mirea pentru copii și domnul primar o să meargă să le dea câte o înghețată la copii în oraș. Așa. Bun, păi hai să înceapă muzica. Cine este la aparat acolo? A, nu se poate fără că... Imaginează-mi că data trecută n-am fost, n-am apăsat pe butonul. Tehnica asta e mai delicată. Mai spune o dată ce zise, că nu se filmă. Așa cum m-ai rugat, cu mare drag, am adus o parte din copii să creăm puțin atmosferă mai veselă, așa că dacă stăm doar să depănăm amintirii, parcă intrăm într-o monotonie, dar nu, nu. Dar copiii ăștia că sunt de frumoși, o să ne facă să ne simțim bine. Da. Un ansamblu frumos, Costel Pașol, colegul nostru, cunoaște acest ansamblu pentru că s-a ocupat personal
prin intermediul companiei multinaționale care spunea, i-a premiat costumele, sunt sponsorizare de la compania respectivă, prin ONG-ul Vulturelul Poporul, achiziționate și așa mai departe. Deci niște copii cu care mă mândresc, Comuna Poporul se mândrește, sunt copiii care au făcut fala Comunei Poporul și au dus mai departe numele comune și tradițiile populare, pentru că nu trebuie să uităm și să le ducem mai departe atât cât putem. O să vă prezinte un program, doamna Mirela o să o ocupe, eu o să iau loc pe scaun. Voi ați consumat ceva acolo, o apă rece, un suc, eu nu, deja simt nevoia. O să înceapă programul, din câte am înțeles, cu Tania Dascălu. Tania Dascălu este o fetiță extraordinară, foarte talentată, ca de altfel toți copiii ceilalți. Este fata secretarului meu de la primărie. Așa, copile veni. Deci, vă rog să ridicați mânuța, eu vă prezint. Tania Dascălu, la prezent. Ionela, eu le pronunț decât prenumele, atât îmi sunt de dragi ca și copiii mei și decât Ionela Stângă, Cristina Ceaușescu, Corina Ristea, Mădălina Mădă, una din fetele cele mai talentate, iar la fel, iar la fel, am emoții și eu. Deci una din fetele care locuiesc în Scornicești, dar fac parte din ansamblu de la Poporul. E lucru mare să vii la Poporul. Eu nu bat apropo la nimeni de la Scornicești, din conducere sau altcele. Dacă aici nu se ocupă nimeni să știu copii, îi iau eu la Poporul și le pun în valoare talentul. Avem o fetiță extraordinară care acum a făcut pasul de la cei mici la cei mari. Teo, ridică mânuța Teo. Deci mai cu câteva spectacole, urmă, două, trei spectacole, a făcut pasul între cei mari, să zic așa. Mi-au dat lacrimile și am spus, gata Teo, a venit timpul tău să ai promovat, ai crescut, talentul te-a făcut să fii printre cei mari, printre cei buni, printre cei mai talentați. Iar capitanul de echipă, cum îmi place mie să spun, Georgiana Muscu, este printre altele, îmi dai voie să spun, Nora doamnei coregrafe. Între timp, de s-au cunoscut la ansamblu și doamna având un băiat frumos, Georgiana a pus ochii pe, sau nu știu cum se mai procedează, că am uitat cum e cu dragostea asta, de mult. Da. Bine, o să-mi povestești, George, după întâlnire, cum ai făcut cu băiatul, cum l-ai cucerit. Bun, succes copii și, dragilor, încă o dată și din partea mea, mii de mulțumiri că ne-am întâlnit, era bine cu mai mult, asta e, erau de mai bine întotdeauna. Și dacă sunteți de acord, haideți să cântăm așa cum ne pricepe meu la mulți ani pentru Georgiana, pentru colega noastră, pentru că ea a fost ziua ei. Haideți să cu copii, ne ajutați? Haideți, Tania! Mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. și cu noi. Bună ziua, Doamne ajută oameni.
protejește oamenii. Încercăm să-i mișăm.